și mult ne bucurăm. Îi creștem cum putem și noi mai bine, de greutăți, de lipsuri, îi cruțăm să ducă o viață așa cum se cuvine. Ce avem mai bun în casă e pentru ei, deși e greu, ei masa nouă goală, când alții vin din urmă mititei, iubirea le împărțim la toți egală. Cu nume dragi, adesea alităm și ne înțelegem fără de cuvinte, genunchii împreună ni plecăm și ne rugăm Cerescului Părinte să pună în ei dumnezeiesca al toi ce pentru veșnicie să rodească, să-i nască a doua oară nu din noi, ci din sămânța lui dumnezeiască. Îi dăm apoi la școală pe copii, să ajungă bine, să învețe carte și tot la școli și apoi la meserii, copiii noștri ni se duc departe. Și uită ochii mamei cei trudiți și uită sănătarea asupra tatei, dar o, țin minte de au fost pedepsiți pentru neascultare ori păcate, iar când cresc mari, copiii înascuns trăiesc cum nu i-am învățat vreodată, nu se sfiesc să pună în răspuns greșeli ce le-au vânat viața toată. E adevărat, răsplată nu dorim de la copil, dar tot în jim odată să vină clipa când să-l auzim cerându-ne iertare lăcrimată și genunchind alături de noi în fața Domnului ca altă dată, sculându-ne din rugăciune noi cu viața pentru Domnul consacrată. Dar clipa întârzie și zdrobiți, părinții pentru fii stau în picioare și în genunchiați ei singuri umiliți, locul lor cer Domnului iertare. O, zilul cel dintre părinți și fii, dărâmă-l, Doamne, cât e cu putință, că nu-i decât o cale spre vecii, un plâns amar și adâncă pocăință. Nu-i Dumnezeu să ceară să fim sfinți și un altul să îngăduie păcatul, un domn mai demodat pentru părinți, iar pentru fii cu firea lor un altul. Iar dacă se adâncește pe pământ propastia între aceste generații, să nu se întâmple aceasta în locul sfânt, acolo unde se închină frații. Comunul este cel ce ne-a unit pe Golgota, în amară suferință, să fim și noi asemeni ca un lut ce-i modelat de o singură voință. Iar când se va împlini cum ne așteptăm, să vii din nou în slavă și în mărire, ridică-ne împreună, te rugăm, părinți și fii, în veșnică unire. Amin. Amin.